episod. Bă, tot din mine. Aveți toată lumea perechea? Da. Bravo. Ce? Bro. Oh. Aici n-au ceva. Iron. Diamante, toate diamantele, hey. Bă, de fa, atât să water. Mamma mia. Oh. Mining. Deci am 61. Nu. Iubiții mei, este ultima dată când vă spun frumos să stați liniștiți. A fost o noapte lungă, n-ați dormit cum trebuie, suntem obosiți, da? Și oboseala nu e prietenul nostru. Așa că povestiți între voi, n-are nimeni nicio problemă, dar încet. Fără alte activități, nu telefoane, nu dulciuri, nu chipsuri. Apă. Deci parcă vezi că mi se sparge pichențul acum. Bă, parcă vezi că mi se sparge pichențul acum, nu e. Bine că nu mi se sparge. Carabune. Mi se sparge imediat. Fa, nu, please. S-o spart. Fa. Măcar mai am unul de rezervă. Eu nu știu ce fac cu atâta iron. Nu cred că am nevoie de chiar atâta. Vreau să fac ceva, dar bro, nu cred că îmi trebuie foarte mult iron. Poate. Poate.
god! Oh my god! Oh my god! Oh my god, bro! Nu, stau aici sus. Yes! Am 9 diamante. 10, bun, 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 bun. Bun, bun, diamante, diamante, diamante. Diamante, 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 diamante. Bă, frate. Bro. Diamante, diamante. Lavaleu, lavaleu, lavameu, lavapeu. Lavameu, lava... Oh, ma... Oh, get out. Bim, bum, bam, bam. Huh. Bă, frate. Ui. Bun. Așa, cu cabu, calabau, calabu. Bă, e foarte greu. Bro, e foarte greu. Bă, încercați și voi să vă instalați Minecraft și să încercați să încercați să faceți așa să faceți o hartă și să începeți de la zero. Fără creativ, dar nici eu n-ar folosi creativ. Dacă aveți canal, să vă faceți, să postați, să știți, să poate văd și vă dau like. Vă dau un like. 3, 2, 1, 3, 2, 1, go, 3, 2, 1, 3, 2, 1, go, 3, 2, 1, 3, 2, 1, go, 3, 2, 1, 3, 2, 1, oh my. 3, 2, 1, go, 3, 2, 3, 2, 1, go, 3, 2, 3, oh my god, ce fac? Ce? Bine. 3, 2, 1, go, 3, 2, 1, oh my god. Băi! Ok. Hai pe aici, hai pe aici, pe aici. Vreau să mai găsesc diamante. Gol, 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 gol. Ia goldo. Bă, cred că... Bă, frate, este de foarte mult timp în mine, frate. Mă mir. Când ies, fraților, să nu ziceți că-s cheater. O să mă duc cu creativ. Du-te! Scoate sabia! Scoate! Mamă, cu catera! Cu catera, fra! Ene sota, pene sota, piu, piu, piu,
creativ. Bă, să nu ziceți că sunt cheater. N-am cu ce altceva. Au. Că nu stau să găsesc intrarea. Durează mult și poate nici nu mai găsesc. Bro, nu știu dacă vedeți pe filmare, dar aici nu-i bezna, adică văd, dar puțin. Nu știu pe filmare dacă se vede bine. Oh my god, bro! Vreau diamante, mai vreau diamante, hey mo. Bă, iar 3 drumuri. Let's go. Up. Bă, să mă duc pe aici? Bro. What? Pe unde mă duc? Ok, Ce? Fire resistance. Nu! Au. Nu, frate. Let's go. Nu m-am urcat unde trebuie. Bro, nu. Oh my god. Bun, hai să scoatem bun. Du. Nu, n-am ajuns de trebuie. Bă, m-am rătăcit în peșteră. Am găsit 13 diamante și m-am rătăcit într-o peșteră. În peștera de la casa mea, știi? Și acum sper nu știu unde. Nu! Vreau să plec. Nu! Pizza cod de repede. Mamă! Yeah! Bun! Am murit! Deci mai am un ender care l-am dat foarte prost. Am mai mult iron, dar nu știu ce tot fac cu tot ironul ăsta. Mă jur, îl iau ca să ce. Vreau să fac ceva cu iron, dar cred că îmi trebuia mai puțin, dar nu știu ce să fac. Jur, nu știu ce să fac, vreau să fac construcții. Bă, aproape 2 stack-uri fac. Bro! E witch. Du-te, bă! E witch. Bun. Place. Bine. Place. No. Bun. Ah, mănâncă. Enchanted golden apple. Enchanted golden apple.
Am spus cu Elena. Bro, unde-i? Unde-i căcatul ăsta de Witch? Uite-l, e aici. E aici Witch-ul. Ia-i Witch-ul. Fugi! Bro! Unde-i Witch-ul? Ui Witch-ul. Bro, ce ia? Bro! Ce săgeată i-am prins. Da, cam degeaba. Du-te, bă, de aici! Du-te, bă! Du-te, bă! Am dat pe lângă. Bă, vino încoace! Vino încoace! Au! Au, au! Cum mă lași? Jur de nu vin! Mori odată! Din Witch! Bă, frate, Witch-ul ăla nu mai murea odată. Bă, nu mai... Bă, frate, zici că era invincibil Witch-ul ăla. Bă, frate... Nu, da, butonul de like nu e invincibil, deci puteți să-l apăsați. Să facem multe like-uri. Vă rog frumos, să facem... Hai să strângem la acest episod 100 de like-uri. Ba nu, 100 de like-uri. Hai bine. Reacțiune! Bă! Bă, dacă sunt foarte mulți mobi și creeper, mă baricadez. Îmi fac baricadă din blend ăsta, nu știu ce. Bă! Da. Nu, stai că n-am pus bine. Bun. Nu, lasă-mă să pun. Nu. Dă-i. Bă, am vrut să pun. Bum. Bam. Oleu! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No. Hai. Bro, stai. Eu nu am lemn. Bă, frate, ce fac cu atâta? Bă, cu restul un ex... Oh my god. Bă, vedeți ce văd și eu. Bro, de ce am atâta noroc? De ce sunt atâta de lucky? I'm so lucky. Bro, I'm so lucky. I'm so lucky. Nu. Bun. Spărere mie. Bun. Diamante. Bă, să mor eu, zici că videoclipurile astea în loc de videoclipuri zici că sunt live-uri. Să mor eu, le fac atât de lungi încât zici că sunt live-uri. Nu mai sunt clipuri, sunt live-uri direct.
într-o zi o să încerc să fac un live. Într-o zi, dar nu acum. Se pune muzică pe aici. Ui, Spider-Man! Du-te de aici, Spider-Man! Ouleu, ouleu! Bă, m-am pierdut grav, rău de tot. Rău de tort. Bă, eu pot să, cred că pot să-mi fac. Yo! de volt. Ce bro? A, 64. Dă la și... Am înțeles, vă ronață. Bum, bum, bim, bam, bam. Bro, ei. No, please, let's go. Sirenele. Mamă. Bro. Ture. No. Despawnation, bro. No. Easy. Pam, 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 pam. Obosit. Ai obosit? Nu! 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 Bă, ce caută slime-ul aici? Ce caută slime-ul aici? Ui! Nu! Nu, du-te! Ah! Du-te! Uite! Ați văzut și voi cum a sărit? Zici că era Spiderman. Chiar era Spiderman. Bă, frate! Lasă-mă! Îți dau cu arcul. Rău cap! Bă, dar lasă-mă! Frate, nu știi să lași oamenii în pace să mineze. Poate eu vreau să fac ceva, poate găseam niște diamante și tu veneai și mă omoreai. A? Tehnologia. Bro, dar pe mine nu mă învinge nimeni. Oh, creativ. Spiebere. Tu! De niembălie. No! What? M-am întors! Bro, vreau să explorez Picea, chiar că n-am explorat. Ah, ba da. Oh, please, help me. Noroc. Imediat. Stai să mi se spargă pickaxe-ul și gata. Până mi se sparge asta, nu, gata. Până mi se sparge asta. Când mi se sparge asta, gata videoclipul. Când mi se sparge pickaxe-ul, atunci termin. Mai durează.
Hai să explorăm și noi aici. Aoleu. Nu. Nu. Mor. N-am murit. Tace braci. Nu. Ah, bine. Cred că era Oh my god. Dă-te! Ce mă? Bro! Ce se întâmplă aici? Nu știu că era verde. Yeah. Ce mă? Nu! Bun. Am avut o temă care era Bro. de clasa a 5-a. Bro, din 2. Dicezi 2. Așa. Ai uitat să zici, bă, nu pot să cred că ai uitat. Nu. Am luat. Au. Yeah. Ai manărau. Mai devreme vorbim. Please, că mai am puțin și mi se gata pickaxe-ul ăsta. Minez deja de... Bro, fratelo, bombardillo, crocodilo. Nope. Yes. Bun, am venit la comoară. O cântat la Como femeia, de ser meida. Pare ceva dacă îmi las telefonul la încărcat? Ce să ai? Dacă poți să-mi las telefonul la încărcat. Ce să ai? Dacă nu te superi. Olea, cât Ce să mă supăr eu? Da. Că al tău. Ce? Bun, încălcătorul. Dar mie nu trebuie. Ah. Deden, bun. Deci, stai că am văzut ceva frumos. Bro, asta da casă. Bro, asta da casă. Ușă și geam. Bun, cea mai tare casă din lume. Ah. O să duce. Au! M-a durut. Aia. Eu stau cu sabia că vine un zombie. O să stau cu torța. Sau n-ar bate. Bro, nu de aici am venit. I know. Asta merge. Oh my god. Bun. Urururururu. Duru.
Cum a ajuns acolo, nu știu. Tu, am dat-o greșit! Mai avem până acolo. El nu se joacă Roblox. Ali. Wow, și? Bro, ei, no way, bro. Nu mai putem cum să dă pickaxe-ul. Au, stai că... Bun. Ei, bun. Am zis bun. 4 ore 27. Rareș, 4 ore 27 de minute. Cred că... Rare și în capul lui. Cât? 100 de ani. O să treacă și ăștia cum au trecut ăla la de toate 14. Ei, de alea 14 au fost mai lungi. Dar au fost mai ok. Alea 14 ore. Adică de când ne-au lăsat părinții, adică de când am mers de acolo, de unde ne-au lăsat. Bun. Da. Imediat revin, guys. E complicat. Oh my god. A scăpat de 2 ori. Ce era să mă prindă doamna învățătoare de dansuri, că eu mă uit pe telefon și fac video în timpul ăsta în care mergem în vacanță cu dansurile. Da. Era să mă prindă și dacă mi lua, era restim pepperonis. Da. Bro, nu mere să așa. Pentru că era apă. Aici, uite, dent. Bă, vreau de la... I-au căzut toate astea în cap. Bro, nu! Bun. Chiar așa de bună. Elea cum așteptam. Armura nu-i deloc bună. Bravo, mișcă!